Deci, suntem aici pe Brookhaven și m-a sunat cineva și trebuie să-mi cumpăr o casă. Nu trebuie, cumpăr o casă și mergem acum cu mașina. O să o căutăm. Arată cu mov, e neagră și cu mov, cu de-astea. Bun, și o să mergem să o căutăm. Numărul 13, parcă. Da, uite aici. E. Bun. Stați așa că parchez acum mașina. Și văd că și eu îmi aici. Bun. Bună ziua, domn. Bună ziua, domnul. Bună ziua. În legătură cu casa, este de vânzare? Da, este de vânzare. Doriți să o cumpărați? Da, doresc să o cumpăr. Dacă se poate? Da, desigur. Nu vă mai arăt casa, dacă să dau prin poze. Dacă nu e nimic, să nu mai arătați prin... Așa că am să dau prin poze. Bun, dacă cât costă? Costă 300... Aoleu, de ce am? 29 de milioane. Acum, imediat. Bun, toate așa. Toți banii. Mam. Bun, luați banii. Sau, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Haideți să mergem în casă, să mă prezint. Bun, deci așa arată. Bun, deci să vedem noi ce se află în casă. Bun. Pătuită, fugi! Să fugă toată lumea! Să fugă toată lumea, fugiți! Fugiți! Aoleu! Stai așa, nu pleca! Fugi! Nu pleca! Vino cu Trebuie să fug din oraș, trebuie să fug. Nu se mai poate să locuiesc în orașul ăsta. Fugi! Fugi. Dă-i mai repede, dă-i. La aeroport. Plec direct. Și așteptăm aici până vine avionul. Bun, și am venit și în avion. Acum să mergem în alt oraș. Mai repede. Bun, și acum hai să mergem. Acum hai să mergem la casa noastră. Că ne-am mutat aici. Haideți să mergem. Da, nu știu unde este.
caut eu și să găsesc. Am venit acasă, la noua casă, dar eu nu înțeleg un singur lucru. Bun, și noi o să stăm jos. Bun. Da, și ne revedem foarte curând. Povestea Casa Bântuită. Pa, pa!